În legătură directă cu stadionul Giulești, la pauză 0-0. Meciul s-a reluat de aproximativ un minut. În continuare, același scor 0-0 între Rapid și Petrolul. O schimbare la pauză în locul lui Măldărășanu. A intrat cel pe care îl vedeți în imagine, Constantin Schumacher. Este o schimbare. Ușoară confuzie între cei doi care au porecle similare, Schumigol. Retras Pancu și la această fază el întotdeauna se trage mult în spate. Bun șutul lui Chiriță. După ce și-a depășit adversarul direct, Chiriță a prins un șut bun din afara careului. Ușor ezitant Cernea în cele din urmă, însă intervenție eficientă. Petrolul continuă să se apere grupat și ordonat, așa cum a făcut-o și în prima repriză. O centrare care ajunge la Șumudică și este deschidere de scor în Giulești, 1-0 pentru Rapid. Minutul 11 al reprizei secunde și Hizo jubilează. Execuție frumoasă a lui Șumudică, de golgheter autentic. Și iată centrarea lui Sabău. Excelentă, excelentă centrare. Cel mai bun jucător de pe teren, Ovidiu Sabău. Și reluarea lui Șumudică mai mult decât oportună. Să spunem că a picat acest gol într-un moment. Au replică pe măsură. Revedem centrarea perfectă a lui Sabău. Și piciorul care a ciupit mingea lui Șumudică. Imagine superbă cu cei doi atacanți ai Rapidului în această seară. A respins Stanciu până la Șumudică. Acum Pancu. Pentru Șumudică. Încearcă șutul direct și gol de senzație! Gol de senzație a lui Șumudică! Cred că este golul campionatului. N-am mai văzut așa ceva până acum. După numai două minute, Șumudică recidivează și duce diferența la două goluri în fața Petrolului. Gol superb al lui Marius Șumudică. Puțin a lipsit ca mingea să se oprească în încheietura barelor, așa cum s-a întâmplat într-un meci celebru, Anglia-Ungaria. Un gol înscris de celebru, la fel de celebrul Brooking la vremea respectivă. La fel de celebru cu meciul. Șumudică ar mai avea ceva de lucrat până la celebritatea lui Brooking. O schimbare la Petrolul. A ieșit tot. Revedem șutul lui Șumudică. Superb. Cernea nu a mai putut avea reacție. A avut parcă un moment de imponderabilitate mingea. Între timp, Sabău îl găsește pe Chiriță. Momente excelente pentru Rapid. N-aș vrea să fac pronosticuri hazardate, dar cred că de acum nu se mai pune problema învingătorului din acest meci. Mi se pare că este o problemă doar de scor. Sabău pentru Schumacher, apoi Stanciu a intervenit și acum Chiriță. Schumacher îl caută pe Stanciu. Pașcovici a pierdut duelul, cel puțin deocamdată. Continuă Pașcovici, dar Schumacher îl găsește pe Șumudică. Îl găsește și acesta pe Raț, șuta lui Raț și 3-0 pentru Rapid. O acțiune fluentă, o acțiune rapidă a gazdelor. Balonul a ajuns foarte repede pe flancul stâng și Răzvan Raț înscrie. Minutul 22 al reprizei secunde. Raț duce scorul la 3-0 pentru Rapid, ceea ce în prima parte a jocului părea, și chiar așa a fost, un joc foarte greu pentru echipa lui Viorel Hizo. Iată că Rapidul s-a descătușat după pauză. Șumudică îl vede excelent pe Răzvan Raț.
Șut foarte bun al fundașului stânga al Rapidului. În acest moment este 3-0 pe tabelă, dar Rapidul a lucrat serios și la aspectul estetic al partidei. Așa ceva ne dorim să vedem pe toate stadioanele din România. Atmosferă superbă. Recuperare frumoasă a lui Raț și acum cursa a lui Schumacher. În care o șumudică și Pancu. Schumacher întoarce până la Raț. Centrarea lui Raț respinsă. Aruncare de la Marciu. Gheorghe a respins Chiriță și acum Sabo, o preluare frumoasă și pentru Schumacher o pasă exactă, contraatacul Rapidului pe stânga este Șumudică, Schumacher continuă de unul singur, pasă pentru Pancu, Pancu pătrunde în careu și lopa lui Pancu și Raț. La pauză a fost 0-0, acum Irimescu, o pasă pentru Orlando. În careu Todoran așteaptă o centrare, spre el se îndreaptă Todoran și intervenția excelentă a lui Angel, un nou șut al lui Irimescu, dintr-o situație excelentă, Irimescu a ezitat și a fost apoi blocat. A avut și noroc mare Angel la faza asta, pentru că s-a lovit pur și simplu mingea de picioarele lui, el plonjase în sens opus loviturii de că e adevărat că l-au și ajutat evenimentele. El, în general, a adoptat o manieră, hai să-i spunem, britanică de arbitra. Bogdanović, superb golul lui Bogdanović, cu o pasă de gol a lui Schumudică. Iată-l pe Bogdanović înscriind la puține minute după ce a fost introdus pe teren. Schumudică trimite o pasă, vreau să spun genială, dar poate că exagerez. Inteligentă, să zicem. Dar scărița lui Bogdanović a fost într-adevăr interesantă. Poate că acest gol îi va da o șansă în plus sârbului. Revedem golul, iată pasa printre picioarele noului intrat Rovat. Și Bogdanović înscrie un nou gol superb. Însă e greu să-l mai egalez pe Schumudică. Între timp o fază superbă la poarta cealaltă. Angel a scos în corner un șut de senzație al lui. Oamenii care au căzut cu brio la proba de limbi străine, special la cea de engleză, susținută de arbitrii din primul corp divizional. Irimescu lângă acest balon și Todoran. Probabil Todoran va executa direct. Bun șutul și gol de senzație din nou. Excelent golul lui Irimescu, 4-1, ce repriză secundă am putut vedea împreună. Golul de onoare al Petrolului, dacă nu ar mai fi timp de câteva goluri, dar la media care se înregistrează în această repriză secundă. Este super. O medie demnă de Champions League aproape. Super. Ultimele secvențe ale întâlnirii din Giulești Rapid, Petrolul 4-1. Goluri marcate de Schumudică de două ori, Raț, Bogdanović și Irimescu pentru Petrolul. Care mai de care mai frumoase. Le vom revedea cu siguranță în rezumatele meciurilor din divizia.
Și mă gândesc că pentru CNN ar fi bine ca faza lui Șumudică, golul al doilea lui Șumudică, să fie inclus la rubrica Play of the Day. Între timp, Marian Dorobanțu a pus capăt întâlnirii. Aceasta a fost întâlnirea dintre Rapid și Petrolul, un meci bun în prima sa parte, excelent ca spectacol în partea sa secundă. Rapid rămâne pe primul loc cu această victorie cu 4-1 în fața Petrolului. Două goluri și Mudică, unul Raț, unul Bogdanović și golul de onoare al Petrolului, Irimescu. Cristi Giambașu și Valentin Moraru, vă mulțumesc pentru atenție, rămâneți în continuare alături de noi.